Bine ați venit la recenzia telefonului Gigabyte GS Smart Rio R1. Așa cum vă spuneam și acum câteva zile, acest telefon se poate achiziționa pentru 629 de lei și îl găsiți la prețul acesta pe itgalaxy.ro. Aș vrea să vorbesc acum puțin despre designul telefonului. În partea de sus a telefonului găsim difuzorul pentru apeluri. Lângă el avem o cameră de 0,3 megapixeli și lângă ea avem senzorii. În partea de jos a telefonului găsim butoanele capacitive, Home, butonul pentru opțiuni, butonul Back și butonul Search. În partea dreaptă a telefonului nu avem absolut nimic. În partea de jos a telefonului din nou nu avem nimic, însă aici în colț avem microfonul. Aici. Pe partea stângă a telefonului găsim intrarea micro USB și aici sus găsim butoanele pentru volum. În partea de sus a telefonului avem butonul care închide telefonul și pornește și care îl blochează și îl blochează. Aici avem intrarea pentru căști. Pe spate găsim difuzorul multimedia și aici sus avem o cameră de 5 megapixeli cu autofocus care poate filma și la 720p. Lângă ea avem blitzul. Acum aș vrea să deschid puțin carcasa telefonului. Telefonul este dual SIM. Așa. Avem o baterie de 1500 mAh. Aici avem intrarea pentru card. Eu am băgat unul de 8 GB. Și aici avem două locașuri pentru SIM. Am băgat o cartelă de la Digi pentru date și o cartelă pentru voce de la Cosmote. Haideți să pun carcasa la loc și să ne uităm puțin pe partea hardware a telefonului, să vedem ce găsim. Telefonul vine cu un procesor dual core de 1 GHz. Este Qualcomm MSM 8225, ARM Cortex A5. Pe partea GPU avem un Adreno 203. Ambele sunt identice cu ce găsim pe HTC Desire X. Avem 512 RAM, memoria internă este de 4 GB. Aproximativ 2 GB sunt disponibili pentru utilizator. La conectivitate putem găsi Wi-Fi, Bluetooth, GPS. Avem senzori, accelerometru, giroscop, senzor de proximitate, busolă, senzor de lumină. Sper că i-am zis pe toți. După cum am spus, camera este de 5 megapixeli, are autofocus, poate filma la 720p, dar este indicat să filmați la 480p pentru că la 720p are unele sacadări. Telefonul are 130 de grame, se simte, este foarte ușor în mână, dar stă bine în mână, nu s-a auzit câțături, nimic, deci este foarte bine făcut. Are 10,45 mm grosime. Ecranul telefonului are 4 inch, este de tip IPS LCD și are o rezoluție de 480 pe 800 de pixeli și o densitate a pixelilor de 207. Acum aș vrea să ne uităm puțin la camera telefonului. După cum am spus, are 5 megapixeli. Aici are destul de multe opțiuni. I-am selectat eu o scenă înainte, o pun pe automat. Aici are blitzul, balanța de alb, cum vedeți, expunerea și aici sunt scenele. Aici găsim opțiunile, la dimensiunea care vrem să facem poza, calitatea, unde vrem să se salveze, saturația și multe altele, contrastul. Aici avem alte opțiuni și aici alte opțiuni. ISO, modul focus, detectează fața, putem selecta dacă poza să fie făcută cu sunet sau nu. Mai găsim, scuzați-mă, mai găsim camera video care poate filma, după cum am spus, la 720p, dar are unele sacadări. Nu este chiar grozavă, dar la 480p se descurcă bine. Are blitzul activat. Avem și aici câteva opțiuni. Are și funcția de panoramă, care merge bine și ea.
Vreau să vă arăt câteva, adică vreo 2 poze făcute cu telefonul. Le-am făcut astăzi. Se mișcă foarte bine în galerie. Acum aș vrea să intru puțin pe internet, să vă arăt cum merge acest telefon pe internet. Nu pot să spun că am simțit vreo diferență între acesta și LG Optimus 2X, dar LG Optimus 2X când este folosit pe room-ul stock are unele sacadări, dar este oarecum normal, mai ales la prețul acesta. Intrăm pe Phone Arena. Am mai intrat o dată până acum pe acest site. Sunt conectat la rețeaua mea de Wi-Fi. Am observat că încarcă destul de bine paginile. Nu am ce comentarii din acest punct de vedere. Încă nu este încărcată complet. Acum am încărcat pagina. După cum vedeți, are unele sacadări. Hai să intrăm puțin și pe YouTube. Caut o melodie. Vreau să vă arăt cum se aude și cum se vede. Hai să intrăm pe aceasta. Am observat că telefonul merge chiar foarte bine, merge pe YouTube. Nu am probleme până acum cu el pe YouTube. Chiar îmi place. Cu ocazia asta testăm și câte aplicații poate să deschidă până sacadează. Până acum merge foarte bine. Haideți să intrăm și în playerul telefonului. Am ales melodia aceasta pentru că se aude cel mai tare. Mai am una. Aceasta se aude cea mai tare. Aici găsim și efectele de sunet. Îl folosesc cel mai mult pe amplificator FX. La maxim. Haideți să vedem și ce rezultate a scos acest telefon în teste.
Nu mai fac testele acum, le-am făcut mai înainte și vă arăt doar prin screen-urile. Așadar, în Nenamark a scos 30,6 frame-uri pe secundă. În Quadrant a scos 2572 de puncte peste LG Optimus 2X cu room-ul stock și sub Galaxy Nexus. În Antutu a scos 6248 de puncte. Aș vrea să ne uităm puțin la aplicațiile cu care vine acest telefon. Pe lângă cele obișnuite, care evident nu mai le amintesc, mesagerie, telefon, setări și așa mai departe. Vine și cu Gmail, evident cu YouTube, are un File Explorer, vine cu Best Choice, de aici putem alege ce aplicații să instalăm, adică el ne dă recomandările. Putem să alegem ce vrem să instalăm de aici, ne duce la Google Play. Avem aici ceva setări pentru tastatură, avem calculatorul, avem Dropbox preinstalat, avem radio, înregistrare sunet, setări Google, avem aici o iconiță pentru update, dacă o să aibă update, calendarul, Google Talk, hărțile, Facebook, e-mail-ul, Google Plus, Messenger-ul de la Google Plus, navigarea și avem aceasta de la știri și meteo. Restul aplicațiile le-am instalat și eu. Nu pot să spun că vine cu ceva aplicații speciale sau cu ceva opțiuni speciale. Acest telefon, pe partea de software, nu a fost foarte modificat, nu a fost foarte modificat de cei de la Gigabyte. Telefonul vine cu Android 4.0.4. Este aproape neatins. Nu prea aveți multe modificări. Pot să spun că singura modificare este acest lock screen, care nici nu este prea mare modificare, dar până la urmă nu pot să spun că acesta este un lucru rău. Telefonul se mișcă bine. Aici avem obiectele widget, sunt și ele standard. Mai sunt câteva în plus pentru că am mai instalat și eu câteva aplicații. În rest nimic ieșit în comun. Aici avem setările pentru dual SIM. Putem alege care să fie pentru voce, care să fie pentru date. După cum am spus, eu am una Digi, una Cosmote. Digi pentru date, Cosmote pentru voce, care am dezactivat-o acum ca să nu primesc apelurile în timp ce filmez. La stocare avem 1,86, 1,9 GB disponibil la început. Luminozitate automată. Telefonul vine și cu câteva imagini de fundal. Telefonul vine în mai multe culori, negru, galben, albastru. După cum am spus, acest telefon este unul mai mult decât corect pentru prețul care îl are. Am două minusuri, dacă pot să le spun minusuri. Partea din spate este foarte lunecoasă, chiar foarte lunecoasă, deci să aveți mare grijă cu el când îl țineți în mână, pentru că alunecă foarte tare. Și un alt minus ar fi ecranul, care nu este foarte vizibil afară, la lumina soarelui mai ales. Cam astea sunt. În rest, telefonul se mișcă bine,
Nu am ce să reproșez. Nici la bani. Chiar dacă era 800-900 de lei, tot nu reproșam nimica, pentru că sacadări de genul ăsta am și eu pe LG Optimus 2X. A fost 11 milioane, deci acesta este aproape la jumate în prețul lui. Nu am ce să reproșez. Aș mai reproșa camera foto, de fapt pe partea video, la 720p. Sunt dezamăgit puțin, dar am făcut un test, nu este mai diferență între cea de 480p, așa că puteți să treceți 480p, nu simțiți mai diferență, doar că nu se sacadeze. Acesta este telefonul, după cum am spus, costă 629 de lei la itgalaxy.ro. Eu îl consider un best buy fără discuție. Să nu uităm ce este principal, acest telefon vine cu dual SIM, deci ai două cartele. Poate pentru unii acest lucru este util, pentru alții nu, dar este foarte important acest aspect. Așadar, acesta a fost recenzia noastră al Gigabyte G Smart Rio R1, după cum am spus, 629 de lei. Urmăriți canalul meu pentru următoarele recenzii. Sper că v-a plăcut această recenzie. Pentru orice detalii despre acest telefon sau pentru orice altceva, puteți să scrieți în comentariu aici pe YouTube sau pe pagina telefonului de pe forumul Softpedia sau pe blog la mine. Eu vă mulțumesc că ați vizionat această recenzie. Sper să ne revedem cu bine. La revedere!